Astăzi, președintele Asociației Naționale Cultul Eroilor, colonel în rezervă Petre Stoica, a fost prezent la Megidia. Acesta a premiat unitățile de învățământ din oraș care s-au implicat în activitățile inițiate de filiala din municipiu. Astăzi, membrii Asociației Cultul Eroilor din Megidia s-au întâlnit la sediul organizației cu elevii și cadrele didactice mai multor instituții de învățământ din oraș care au un organigramă școlară Cercuri Cultul Eroilor. Cu această ocazie au fost oferite diplome celor care s-au evidențiat în îndeplinirea sarcinilor din planul stabilit pentru anul școlar încheiat. În cadrul școlilor există elevi care iubesc istoria, iubesc trecutul, iubesc țara, neamul. Sunt elevi care probabil din sânul familiei vin cu o educație mai aleasă sau bătrânii care au avut în viață bătrânii care le-au povestit despre război, despre evenimente din timpul lor și ei sunt foarte curioși ca să afle și de unde să le afle decât de la istorie. Și atunci istoria e un obiect în care unii o citesc, alții o studiază, alții o înțeleg. Asociația Națională Cultul Eroilor este o organizație patriotică, apolitică, independentă, non-guvernamentală, non-profit, care promovează perpetuarea în conștiința cetățenilor a sentimentelor de recunoștință față de eroi și martirii neamului românesc. Acest eveniment e deosebit de important. Noi, Asociația Națională Cultul Eroilor Regina Maria, constatând că în școli nu se mai face istorie, că acești copii au scăpat de cele mai multe ori de sub control, nu e ordine, nu e disciplină, am gândit că trebuie să intervenim, așa, spre binele atât a școlii, cât și a noastră, a societății românești, să reînființăm, așa cum a fost o perioadă de timp când, pe perioada cât a domnit regele Carol al II-lea, exista în școli organizația străjerilor. Să înființăm cercuri de istorie cultul eroilor în școli, ca să putem să completăm parte din cunoștințele care ar fi trebuit să le aibă copiii legate de istoria poporului nostru și de asemenea să intervenim și în educarea lor ca buni cetățeni ai țării, să fie educați, să fie copii cu frica în Dumnezeu, să respecte valorile morale și creștine ale poporului nostru. În mai multe unități școlare din Megidia s-au înființat cercurile cultului eroilor, care au ca scop organizarea și desfășurarea de activități pentru educarea elevilor în vederea cunoașterii istoriei naționale. Un eveniment deosebit datorită și prezenței domnului general și este practic, să spunem așa, o încununare a efortului de peste an pe care îl depunem noi profesorii de istorie pentru a sădi, să zicem așa, spiritul patriotic în sufletul copiilor. Aceste activități educative se desfășoară în rândul elevilor pentru cunoașterea culturii naționale, a tradițiilor, a obiceiurilor, a limbii române și a simbolurilor statului român.